La mâncare, nu? Că mâncai de așa, biscuiți, nu? Da, băgam și eu câte un biscuit. Da, și am crezut că erai atent acolo de. Uite, vezi, fratele meu nu zicea nimic, dar tu, bravo, mi-a plăcut. Ia e și vorbește Pepsi Gaming, nu mai fi spărăcios. Atenție aici! Hai, ia și vorbești, simte-te în largul tău. Lasă-le să nu mai vorbească, că vorbește, mă doare capul. Am luat M4. Fii atent, Uite, I got uite aici, supplies. aici. Drăguțule. ia-ți-mă cu găreara până nu stai. Nu mă boți, ai vărul, boți. Squad boți? Da. E dacă erau playerii ăștia, nu... What ai, bă? Shut the fuck up, you bitch. Ai, îmi sari în gură. Uite, mi-a luat scopul de 3 câini. Javră de copil ce ești. De ce nu te-ai abonat la mine? Păi nu mi-ai dat canalul eu să mă abonez. Trimite în canalul și mă abonez la tine. A, tu zici de găbițul că nu s-a abonat la tine. Dar nu ce, cum mă abonez. Cum e, nu știi cum îl cheamă pe... Nu știi cum îl cheamă pe fractul pe YouTube? Pe frate meu? Da. Bă, dar eu sunt pe la el. La prieteni, eu am crezut pe ăsta, fratul, are și fratul de ăsta TikTok. Care treabă domnul Sârbu? Sârbuc? Sierboc! Unde fugi Sierboc? Vino acolo, Sierboc! Domnul Sierboc, vino acolo! Ăla că trebuie să bloca până la urmă. Asta ăștia sunt kill-uri atâta. Ia uite Pepsi și se duce singur, s-o spăra băietul. Ai dat drumul la căluși. Hai, spune. Bă, de unii poți Dar să au plecat iei... Pepsi Gaming. Unii au plecat și ne-au lăsat. Ne-au părăsit, sărăcoțul. Cu cine mă mai cert eu acum? Dar hai, ia și vorbește. Ei, vorbește, cu cap. Vin la tine, Andrei, dacă nu vorbești. 5 minute mi-a ca să vin la tine. Uite băieții ce fac cursuri de mașini legale. Hai că venim și noi cu trocariciu. Hai fă, urc. Să mergem! Let's go! Ce aici? Awesome! Thanks! Pepsi Gaming și Hawaii și Sirbuc. Nu mai am pe asta. E băieții, m-ați supărat. Ia, da, chiar așa și pe mine, că eu am 3 kg-uri atâta. Aveți, ei. Mă Dar supărați. Cristi nu, n-are băieții. Mergem ca o echipă. Hai, Andrei! Hai, bă! Da, dă-te cu drifturile tale, hai. Hai să mergem. Hai, băi, băiet. Haide, Andrei, termină-te! Nu mă fac Hai, băiet, trupii. Stai, poate l omori. Stai, nu mai tragi nimeni, lasă. Lasă-le!
Bă, dar ce cu mașina aia, bă, tank? Spargi roata, trage roată. Bă, nu se sparge așa cu mașina lui. Bă, nu se sparge părul. Mai trageți acum, e când mă... Închis microfonul, ce-a făcut băiețașul? Ei, s-a enervat cu melodie. A, nu trebuia să trebuia să lași în voia sorția lui. E, dar nu e vorba de asta, vorbești prea mult aici. Nu contează, Mă enervează. câți ani are, e copil, Watch out. ce vrei să-i faci? Ia uite, să Stai așa că mergem acolo. Awesome. Oh, wow! Wow! Awesome. Mi-a furat kill-ul! Găbițule. Talai de ceva. Când ți-o dai de perete cu el. Hai, lasă și mie un bute, mă, care... Trag în amândoi, tu tot pe amândoi mie în rasa mătii. Dacă nu-ți dau... Așa este, nu ți-a făcut caga. Semnația mătii. Să-i din gură. Gata. Păi dar parcă nu mai face nimic. bă, nu vă omorâți, ei, proștilor, ei. Uite aici, deștepți-ți, băieți. Păi cum e dacă mă enervează? Trag și eu la același... Raport, îți vezi ce raport îți dau eu ție în cap. Raport. Ce-mi place mie. Mulțumesc. Ei, acum așa-mi făcea și fratele meu când era mai mic, ei. Așa-mi făcea. Victory belongs to us. We're the best. Uite, ia uite,